M-am echipat aici cu foarte multe chestii pentru casă și vreau împreună să le organizăm, dar nu știu unde mai trebuie să mai fie așa un cartonaș. Așa, probabil vă dați seama ce vrem să facem. Mi-am comandat de pe Temu diferite organizatoare ca să turnăm șamponul, gelul de duș, asta e șamponul meu, asta e o chestie pentru ulei de pulverizat, dar nu-mi place că e de plastic, ca să-mi cumpăr una nouă. Asta e pentru șervețele, pentru asta are și o prужină. Prima fază, haideți să ne clarificăm cu șervețelele. Ca tare trebuie să cumpăr din astea care se vând în pachet fără cutie. Dar ele nu încap. Șervețelele astea sunt prea mari. Încercăm. Ceva o să primească. Mai tare le-am bățit. Punem prужina. Și ia să vedem ce se primește. Oi. Nu prea se primește. Oh, no. Acum e bine. Ce drăguț! Mai departe, eu am luat două tipuri de băncuțe, negre cu argintiu pentru soț și maro cu auriu pentru mine. O să încep de la șampon. Avem așa cartonașe. Șampon. Aproape ideal. Șamponul. Voi să turnăm aici. Destul de viscos. Parcă suntem în laborator. Oh, nu! Deci revin data viitoare! Nu! Oh my god! Trebuie să fac asta la baie, nu aici! Tot casa e șampon! Unde șervețelul ăla în care l-am aruncat? Ce am înțeles eu? Că ca să fie totul estetic în casă, ocupă mult timp și efort. Eu până am turnat o băncuță cu șampun, m-am mulțumit. Așa, bine, mai avem cu gel de duș, body wash. Cam asta a fost cu organizarea. Bine, mai am încă tare multe de organizat. Acolo e plin antreul pentru că am făcut curățenie în garderobă, așa că ne vedem data viitoare.